cum vedeți, am dat galeria jos de admisie, filtru de aer și am ajuns la bujii, bujiile incandescente. Una am dat-o jos înainte să filmez, nu greu, ușurel s-a desfăcut una deocamdată, să vedem și celelalte. Da, să desfacem și celelalte bujii. Sperăm să nu întâmpinăm probleme, să desfacă ușor. Asta au fost bujiile, le-am scos, n-am întâmpinat probleme. După cum vedeți, par arse toate, o să le verific înainte, să vedem care sunt arse și care nu. Deci, cum am spus, probleme nu au fost. Cam atât cu desfăcutul bujiilor. O să văd o modalitate să pot să curăț un pic aici, poate cu un aspirator sau cu ceva, să pot curăța. Acum o să scoatem returul de la injectoare. O să află aici 1, 2, 3, 4, 5, 6. Bufele astea albe, se scot încet așa, să le ridic în sus cu o șurubelniță plată. Și atunci iasă ușor. Deci cu o șurubelniță plată. Și a ieșit. Următorul. Demontăm rampa la injectoare.
am să le numerotez și trebuie scoase și mufele, după care să încercăm la injector. O să desfacem piulițele de la injectoare cu o tubulară de 8. Astea 6 injectoare. Apropo, nu cred că v-am spus, acesta este un X3 2008 biturbo cu 2 turbo și vrem să curățăm un pic cam tot ce se poate. Injectoare, schimbăm bujii, schimbăm releul de bujii și să începem să demontăm injectoarele. Deci cu tubulara de 8, lichetul mic, punem pe desfăcut și după cum ați văzut, am scos toate piulițele care ține injectorul. Le-am pus aici. Acum urmează să fac rost de o... Bine că mișcă el așa injectorul. Cu o șurubelniță aș putea să-l mișc încet, dar nu prea am loc unde să bag așa șurubelnița și totul aici, totul e plastic. Și mi-e frică să nu rup mufa, că dacă rup mufa, ceau injector. Așa mai bine fac rost de o presă și cu presa cred că va fi mult mai ușor.